Haideți să deschidem Cuvântul lui Dumnezeu în dimineața aceasta la Cartea Efeseni, la capitolul 5. Deschidem la Efeseni, capitolul 5. Este deja vară, așa cum știm. Este vacanță pentru elevi. Avem câțiva elevi între noi. A început perioada concediilor. Unii dintre noi deja au fost în concediu, dar s-au întors. Ne bucurăm. Este o perioadă frumoasă din an, o perioadă mult așteptată, nu? Ne gândim la ea cu drag și cu anticipare. Dar este o perioadă și cu provocări, perioada de vară. Cu ispite pe măsură, aș spune. De exemplu, ispita de a dormi prea mult. Și nu vorbesc despre voi aici, vorbesc despre mine. Când intru în concediu, și nu doar în concediu, mă confrunt cu ispita aceasta. Îmi propun să dorm un anumit număr de ore și este foarte ușor să întind orele alea și să dorm mai mult. Ispita de a mânca și de a bea mai mult decât este nevoie. De a sta pe social media mai mult decât trebuie. De a privi la ce nu trebuie, mai ales că e vară și cam ai ce vedea vara. Ispita de a cheltui prea mult. Nu știu, simțim așa, strângem bani, poate, nu știu, economisim și vine vara și vin concediile și atunci ne simțim cumva îndemnați să cheltuim, pentru că avem și am strâns și vrem să ne bucurăm cât mai mult. În următoarele săptămâni vom vorbi despre câteva din ispitele, aș spune, mai specifice perioadei de vară, ne confruntăm cu ele în tot anul, dar cumva vara le simțim mai puternic, ispitele acestea, și am vrea să ne pregătim pentru ele. Deja am intrat în vară, dar în următoarele 3-4 săptămâni să ne pregătim pentru câteva din ispitele principale cu care ne vom confrunta în vara aceasta. Și vrem să ne echipăm, vrem să ne înarmăm cu înțelepciunea lui Dumnezeu, cu cuvântul lui Dumnezeu pe care îl avem în Biblie. Seria aceasta de mesaje se numește Ispitele verii. Nu știu care sunt ispitele principale cu care tu te confrunți vara. Am încercat să identific câteva și probabil îmi vor mai veni în minte și altele și vom alege câteva mai importante și cu care ne confruntăm mai mulți dintre noi. Și vom încerca să le abordăm din perspectiva Scripturii. Vorbim astăzi, începem să vorbim despre ispita lenei. De a dormi prea mult, de a fi letargici, așa, fără energie, de-abia ne mai tărâim corpul, de-abia mai mergem, suntem atât de obosiți, atât de epuizați. Ispita de a pierde vremea, de a ne implica în activități mai puțin importante sau chiar neimportante și de a neglija pe unele mai importante. Vrem să vedem ce are Dumnezeu să ne spună pe acest subiect. Și pentru asta vom citi câteva versete din Efeseni, capitolul 5, de la versetul 15 la 17. Haideți să citim cuvântul lui Dumnezeu împreună. Efeseni 5, de la versetul 15. Uitați-vă deci cu grijă cum umblați, nu ca niște neînțelepți, ci ca niște înțelepți. Răscumpărați vremea, pentru că zilele sunt rele. De aceea nu fiți nesăbuiți, ci înțelegeți care este voia Domnului. Și nu vă îmbătați de vin care este destrăbălare, ci fiți plini de Duh. Sunt câteva cuvinte, câteva versete foarte dense, pline de conținut, pline de esență, dar vrem în dimineața aceasta să extragem câteva lecții, în special pe tema aceasta a lenei și a cum să luptăm cu ea. În primul rând, prima lecție pe care o învățăm de aici este aceasta: un om înțelept fructifică timpul. Vedem asta în versetul 15. Uitați-vă deci cu grijă. Ne îndeamnă să fim atenți, să avem grijă, să ne gândim bine la următorul lucru, și anume la cum umblăm. Este verbul preferat al apostolului Pavel de a vorbi despre purtarea creștină. Aveți grijă cum vă purtați. Spune aici, purtați-vă ca niște creștini.
Nu ca niște neînțelepți, spune, ci ca niște înțelepți. Nu ca niște oameni din lume, ci ca niște copii de Dumnezeu. Oameni care au cunoscut înțelepciunea lui Dumnezeu. Și ce face un om înțelept? Ne spune în continuare, un om înțelept răscumpără vremea. Spune, răscumpărați vremea. Răscumpărați vremea. Ce înseamnă asta? A răscumpăra în Biblie poate avea și sensul acesta de a elibera, nu? Spune Hristos, ne-a răscumpărat din blestemul legii, ne-a eliberat, dar nu ăsta este sensul aici. Verbul de aici apare și în Daniel, capitolul 2, versetul 8, unde împăratul Nebucadnețar spune că a avut visul acela, nu? Și nu l-a mai ținut minte, s-a trezit dimineața, tulburat și vrea foarte mult să-și aducă aminte visul, dar nu-l mai ținea minte. Și i-a chemat pe vrăjitorii lui și le-a poruncit să-i spună visul. Și oamenii ăștia au zis, cum să spune visul? Spune-ne visul și apoi noi îți vom da interpretarea. Dar el vrea ca slujitorii lui, vrăjitorii, să îi spună visul, fără ca el să îl povestească. Și oamenii ăștia spun așa, să spună împăratul robilor săi visul și îl vom tălmăci. Împăratul a zis, văd cu adevărat că voiți să câștigați vreme, pentru că vedeți că lucrul mi-a scăpat din minte. Văd că voiți să câștigați vreme și este exact același verb, vreți să răscumpărați timp, să câștigați vreme. Cu alte cuvinte, vreți să trageți de timp în folosul vostru, să-l folosiți în avantajul vostru. A răscumpăra vremea, asta înseamnă a fructifica timpul, a profita de el, a trage cât mai multe foloase de pe urma lui. Un om înțelept, spune aici, fructifică timpul. Un om înțelept nu-și pierde timpul. Nu este leneș și neroditor cu timpul lui. Și verbul acesta a răscumpăra, oamenii care studiază lucrurile acestea spun că provine din lumea comercială, din limbajul de la piață. Exprimă acțiunea de a cumpăra totul de pe piață. E ca și când am merge la piață aici, la piața centrală, ca să cumpărăm niște cireșe. Cireșe de iunie, pentru că este iunie. Și întrebi cât costă un kilogram și când începe sezonul, cam 25 de lei e minim, pe care îl dai pe un kilogram de cireșe. Și stai să te gândești, vânzătorul spune, ia, încearcă, așa spune, nu? Ca să te câștige. Încercați una. Și tu încerci una și îți place și apoi tot te mai gândești și el spune, uite, știi ceva, vreau să plec acasă mai repede, știi, că, nu știu, asta e o strategie, nu? Vreau să plec mai repede acasă. Și omul este sincer de data aceasta, nu vrea să te păcălească și spune, uite, vreau să plec mai repede acasă și da, prețul este 25 de lei, dar eu ți le dau cu 2,50 lei pe kilogram. Și tu zici, what? Poftim? Și zici, vreau să le iau pe toate. Câte sunt aici? Și scântărește și pleci acasă cu 20 de kilograme de cireșe de iunie, cele mai bune, cele mai gustoase, cele mai delicioase, cele mai zemoase, cele mai bune cireșe pe care le poți găsi pe piață. De ce le-ai cumpărat pe toate? Pentru că a fost o ofertă de nerefuzat. O ofertă pe care ai vrut să o maximizezi, să o exploatezi, să o folosești la maxim. Cam asta este ideea cu a răscumpăra vremea. Vrem să câștigăm cât mai mult de pe urma lui. Nu vrem să-l irosim, vrem să-l investim, vrem să câștigăm cât mai mult cu el. Să profităm la maxim de el, să nu-l lăsăm să treacă pe lângă noi, să nu-l irosim. Dar cu toții știm cât de ușor e să pierdem vremea, nu? Să-l ocupăm cu lucruri mai puțin importante și după aia să ne pară rău că nu l-am folosit mai bine. Spune că odată cineva a dat la ziar următorul anunț. Este poveste, dar e bună. Spune așa, pierdut ieri undeva între răsărit și apus 2 ore de aur, fiecare având câte 60 de minute de diamant. Nu se oferă nicio recompensă pentru că ele sunt pierdute pe veci. Este o ironie, nu? Dar exprimă un adevăr atât de clar, și anume că timpul este foarte valoros și că timpul trece și că nu poți da timpul înapoi. Odată pierdut pentru totdeauna. Și de asta e atât de important
să folosim timpul. Printr-un contrast izbitor, omul lui Dumnezeu, Jonathan Edwards, prin care Dumnezeu a lucrat trezire spirituală în Statele Unite, cu puțin timp înainte de a împlini vârsta de 20 de ani, era un tinerel. Cu puțin timp înainte de a împlini 20 de ani, a luat această hotărâre înaintea lui Dumnezeu. Știți că el și-a făcut multe rezoluții, hotărâri pe care le-a făcut în viața lui și spune așa: am hotărât să nu pierd niciun moment din timpul meu, ci să-l întrebuințez în cel mai folositor mod cu putință. Ce hotărâre, nu? Ce om înțelept! Am hotărât să nu pierd niciun moment din timpul meu, ci să-l întrebuințez în cel mai folositor mod cu putință. Ce-mi place de omul acesta și de hotărârea aceasta? Ce rezoluție bună și pentru viața noastră! Ce hotărâre bună ar fi asta chiar și pentru vara noastră! Amin? Dar Pavel ne oferă în continuare o altă motivație de a răscumpăra vremea. Da, vremea este trecătoare și nu se mai întoarce timpul pe care îl pierzi, dar nu despre asta vorbește Apostolul Pavel în continuare și ceea ce ne surprinde este motivația pe care ne oferă în următoarele versete, motivația de a răscumpăra vremea, de a fructifica timpul. Și haideți să vedem ce spune în continuare și asta este a doua lecție pentru noi de aici. Un om înțelept nu doar că fructifică timpul, dar un om înțelept înțelege timpul. Spune în versetul 16, răscumpărați vremea, și acum ne spune de ce, motivația. Pentru că zilele sunt rele. Pentru că zilele sunt rele. La ce se referă? Pentru că te gândești la zilele de vară și zici, nu există zile mai frumoase decât zilele de vară. Nu există zile mai bune decât zilele de vară. În ce sens vorbește aici că zilele ar fi rele? Rele sunt zilele de iarnă. Relele sunt zilele de toamnă când plouă și stai în casă, n-ai ce face, nu poți să ieși afară. Cum poți să spui că zilele de vară sunt zile rele? Nu există zile mai bune decât zilele de vară. Biblia vorbește dintr-un alt unghi. Da, zilele de vară sunt zilele frumoase dintr-un unghi, dintr-un punct de vedere. Dar dintr-un alt punct de vedere, dacă te uiți la zile, dacă te uiți la timp, din perspectiva Scripturii, din perspectiva lui Dumnezeu, vom vedea de ce spune aici că zilele sunt rele. Și trebuie să înțelegem următorul lucru și anume că Biblia, chiar în cartea Efeseni, împarte timpul în două mari perioade, pe care le numește veacuri. Dacă mergem la slide-ul următor, veacul acesta, spune Efeseni 1:21, nu numai în veacul acesta, ci și în veacul viitor. Veacul acesta, veacul prezent, care este întunecat, îl numește în capitolul 6, și veacul viitor, veacul lui Hristos, veacul împărăției lui Dumnezeu, veacul cerului nou și al pământului celui nou. Spune în capitolul 2 din Efeseni, îl numește veacul lumii acesteia, veacul acela negru. Veacul lumii acesteia, o lume împotrivitoare față de Dumnezeu, o lume condusă de cel rău, o lume condusă de diavolul. Apoi în capitolul 6, dacă dăm câteva, de fapt suntem aici deja, dacă n-ați dat înapoi, capitolul 6, versetul 11 și 13. Citim aceste versete. Capitolul 6 din Efeseni, versetul 11 la 13. Spune așa: îmbrăcați toată armura lui Dumnezeu ca să puteți sta împotriva uneltirilor diavolului. Căci noi nu luptăm împotriva cărnii și a sângelui, nu luptăm împotriva oamenilor, ci împotriva conducerilor, împotriva autorităților, împotriva puterilor acestui veac întunecat, împotriva duhurilor răutății din locurile cerești. De aceea luați toată armura lui Dumnezeu ca să vă puteți împotrivi în ziua cea rea și după ce ați înfăptuit totul să rămâneți în picioare. Scriptura prezintă aceste două veacuri. Veacul acesta, veacul întunecat, veacul lumii acesteia stăpânit de cel rău și de păcat,
Și veacul viitor pe care Hristos l-a adus la prima lui venire, veacul viitor, odată cu venirea lui Hristos, a pătruns peste veacul prezent. Hristos a venit cu împărăția Lui, Hristos a inaugurat împărăția Lui și noi când devenim creștini, noi când îl primim pe Hristos ca salvator, se produce acest transfer din veacul vechi, suntem transferați în veacul cel nou, în veacul viitor. Noi suntem transferați prin credința în Hristos în veacul viitor, în împărăția lui Dumnezeu, dacă vreți. Dar, deși spiritual suntem în veacul viitor, fizic, trupește, suntem încă în veacul acesta și de asta există această luptă continuă în viața creștinului și în inima creștinului între aceste două realități. Sunt un om nou, sunt o făptură nouă, aparțin unei noi lumi, aparțin lui Hristos, aparțin luminii, sunt un fiu al luminii, sunt din veacul viitor, dar în același timp sunt în veacul acesta prezent, plin de păcat, plin de tentații, plin de ispite și există această luptă continuă. Ești tras în sus, dacă vrei, de Dumnezeu și de ceea ce îi place Lui și ești tras în jos de poftele și de ispitele care vin din partea acestei lumi și din partea celui rău. Și există această luptă continuă pe care noi creștinii o ducem. Necreștinii nu se gândesc în termeni ăștia. Dar noi creștinii înțelegem lucrurile în termeni aceștia. Și de asta spune Pavel, fructificați timpul pentru că zilele sunt rele. Și chiar spune ca să puteți să țineți piept în ziua cea rea, la singular ziua cea rea. Probabil că anumite zile sunt mai rele decât altele. Cel mai probabil, anumite zile din an sunt folosite de cel rău și atacurile lui sunt mai intense decât în alte zile. Și cred că vara vine cu anumite ispite mai intense decât în alte momente. Nu zic că iarna suntem imuni și iarna nu avem nicio problemă cu păcatul, sau primăvară sau toamna, nu zic așa ceva. Dar vara vine cu niște provocări specifice, vine cu ispite mai puternice parcă, mai intense. Și de asta spune, fiți conștienți de această realitate. De realitatea luptei spirituale. Realitatea faptului că suntem într-un război spiritual. Dacă am dat, să zicem așa, cortina acestei vieți lumii pe care o vedem noi cu ochii aceștia, dacă am dat-o la o parte și am vedea dincolo, am vedea toate aceste forțe ale întunericului, pe cel de rău, demonii, care se folosesc de toate lucrurile urâte din lumea aceasta ca să ne tragă în jos, ca să ne ducă în alte direcții și nu în direcția lui Dumnezeu. Vom vedea toate șoaptele care vin la urechile noastre, vom vedea toate ispitele din perspectiva aceasta, a acestor forțe care nu fac altceva decât să ne atragă departe de Dumnezeu. Și avem nevoie de această perspectivă spirituală asupra vieții în orice zi din an, dar în special vara, aș zice. Realitatea și adevărul este că în orice zi din an și poate chiar mai mult în zilele de vară, suntem într-un război spiritual. Da, vom pleca în concediu, da, suntem în vacanță, da, vrem să ne odihnim, da, vrem să ne relaxăm, da, vrem să ne distrăm. Dar nu vrem să uităm realitatea în care trăim și anume realitatea luptei spirituale. Războiul spiritual care se dă pentru sufletele noastre, chiar și în concediu. Și a spune din propria experiență, într-un mod chiar mai intens, când ești în concediu. Când ești din rutina ta obișnuită, când nu te mai duci la școală, nu te mai duci la serviciu și dintr-o dată ai o grămadă de timp. Și dintr-o dată nu știi ce să faci cu timpul acela. Și dintr-o dată apar niște ispite cu care nu te-ai confruntat, că n-ai avut timp tu de ele. Timpul anului ai avut și teme, ai avut serviciu, ai venit obosit la serviciu, nu ți-ai mai ars de alte lucruri. Dar dintr-o dată în concediu ai timp și ai energie și vrei să faci lucruri de care n-ai avut timp până acum.
Și cel rău vine cu oferte diversificate pentru noi. Cum o fi să trăiești astăzi în Ucraina? Cum o fi să locuiești acolo? Știm că războiul s-a restrâns, s-a dus în zona de sud, dar în celelalte regiuni încă este o stare de război. Oamenii probabil că încep să-și reia din activitățile lor obișnuite, se întoarcă la viața normală atât cât se poate. Mă gândesc că oamenii aceștia s-au dus la școală, au reînceput școlile, oamenii aceștia s-au dus la servicii, au început să-și pună din nou afacerile pe picioare, au încercat să-și reia din activitățile obișnuite. Mă gândesc că oamenii aceștia au intrat în vacanță, elevii, și probabil că urmează să meargă în concediu. Nu știu dacă în Ucraina sau poate, eu știu, dar cumva vor avea și un concediu. Și mă gândesc că oamenii aceștia, elevii din vacanță, care sunt în vacanță în Ucraina și lucrătorii care sunt în concediu în Ucraina, vor încerca să se bucure de vacanță, vor încerca să se bucure de concediu cât pot de mult, dar nu vor uita niciodată faptul că sunt într-o țară care este în război. Nu vor uita în niciun moment din viața lor faptul că oricând pe deasupra lor poate să vină o bombă sau să vină o rachetă neașteptată și să se termine cu viața lor. Trăiesc tot timpul în această tensiune, în această încordare, să-i spunem, în această stare de alertă, stare de veche, dar în același timp vor să se bucure de viață și să-și continue activitățile obișnuite și chiar să se relaxeze și chiar să meargă în vacanță. Eu cred că asta este o ilustrație destul de bună a modului în care noi ar trebui să abordăm vara și perioadele de concediu. Da, am nevoie de odihnă. Da, am nevoie de relaxare. Da, am nevoie de deconectare. Am nevoie să schimb peisajul. Am nevoie să mai văd și altceva. Am nevoie să mai aud și altceva. Am nevoie de toate lucrurile acestea. Dar să nu uităm. Să nu uităm că suntem într-un război, suntem într-o luptă. Lupta nu s-a încheiat. Din contră, diavolul, noi plecăm în concediu, dar el nu pleacă niciodată în concediu. Noi lucrăm 8 ore, dar el lucrează și peste program. Chiar lucrează non-stop. El nu și-a niciodată concediu. Din contră, când noi intrăm în concediu, el parcă și intensifică și mai mult atacurile. Eu așa simt, eu așa văd uneori. Nu vreau să exagerez lucrurile, dar hai să intrăm în vara aceasta, să ne bucurăm de vacanță, să ne bucurăm de concedii, cât putem de mult, dar să nu uităm că suntem într-un război spiritual. Suntem într-o luptă spirituală și diavolul ne va da târcoale ca un leu care răgnește și caută pe cine să înghită. Diavolul va veni la noi cu ispite de un fel sau altul. Și noi trebuie să fim conștienți de asta și pregătiți. Stare de veche, stare de alertă. Da, ne bucurăm de viață, de concediu, dar nu uităm cine ne dă târcoale. Nu uităm cine ne dă târcoale de când ne trezim și până ne culcăm. De asta spune Apostolul Pavel aici, răscumpărați vremea, fructificați timpul, pentru că zilele sunt rele. Inclusiv zilele de vară, inclusiv zilele de concediu și a spune că zilele de vară și de concediu într-un mod poate chiar mai intens. Ce va însemna asta mai practic? Ne spune versetul 17. De aceea nu fiți nesăbuiți, ci înțelegeți care este voia Domnului. Înțelegeți care este voia Domnului. A treia lecție pentru noi din textul acesta este aceasta. Un om înțelept nu doar fructifică timpul, nu doar cunoaște timpul, înțelege timpul. Un om înțelept face voia Domnului în timpul lui. Dar pentru a face voia Domnului, așa cum spune aici, trebuie să o înțelegi mai întâi. Înțelegeți care este voia Domnului. Și voia Domnului, în restul versetelor din Efeseni, nu înseamnă altceva decât voia Domnului în fiecare domeniu de responsabilitate pe care l-am primit de la Dumnezeu. În rolul de frați în credință, de la versetul 19 la 21 vorbește despre asta. În rolul de soți sau soții, de la 22 la 33. În rolul de părinți sau copii, de la capitolul 6, versetul 1 la 4. În rolul de stăpâni sau sclavi, în cazul nostru poate angajatori și angajați, de la 5 la 9, din capitolul 6. Și în rolul de creștini, în relația noastră cu Domnul, de la versetul 10 la 20, din capitolul 6.
Voia Domnului înseamnă voia Lui în fiecare domeniu de responsabilitate. Unde intră odihna și relaxarea? La grijă față de propriul trup. Chiar în capitolul 5, versetul 29, spune că noi avem un instinct natural de a avea grijă de noi și de trupurile noastre. Și dacă nu avem instinctul acesta natural, trebuie să ne planificăm asta. Voia Domnului este ceea ce îi place Lui în fiecare domeniu de responsabilitate. Un om înțelept înțelege voia Domnului în fiecare rol de responsabilitate și face voia Domnului în fiecare rol. Câteva sfaturi practice. Identifică rolurile tale de responsabilitate. Care ar fi acelea? În primul rând sunt om. Unii dintre noi uităm că suntem oameni. Suntem oameni. Și trebuie să avem grijă de noi ca oameni. În al doilea rând, suntem creștini. Avem o relație cu Dumnezeu și trebuie să avem grijă de asta. Inclusiv în concediu și în vacanță. Mai ales în concediu și în vacanță, spune din propria experiență. Apoi sunt soț sau soție, sunt părinte sau copil, sunt angajat sau angajator. Care sunt acele roluri de responsabilitate pe care mi le-a încredințat mie Dumnezeu? Apoi, stabilește 2-3 obiective la fiecare. Care este voia Domnului în fiecare din aceste roluri? La general, putem să citim restul cărții Efeseni și să vedem la general cam cum arată voia aceasta a lui Dumnezeu. Dar specific pentru perioada verii, cum ar fi să ne stabilim 2-3 lucruri sau 1-2 lucruri, să ne dacă 2-3 sunt multe, măcar un lucru sau măcar 2 lucruri la fiecare domeniu de responsabilitate și să spunem, uite, vara aceasta voi căuta să fac voia lui Dumnezeu în acest domeniu făcând aceste 1 sau 2 lucruri. De exemplu, ca om, am nevoie de odihnă. De cât timp de somn voi avea nevoie fără să cad în lenevie? Aici fiecare dintre noi trebuie să ne răspundem. Nu trebuie să ne comparăm unii cu alții. Unii au nevoie doar de 6 ore pe noapte. Nu mă număr pentru ei. Unii au nevoie doar de 7 ore pe noapte. Nici pentru ei nu mă număr. Unii au nevoie de 8 ore pe noapte. Pe acolo aș vrea să fiu. Unii dintre noi chiar au nevoie de 9 ore. Unii dintre noi chiar de 10 ore. Și nouă ni se pare, ăsta e leneș. S-ar putea ca tu să ai nevoie. Constituția ta fizică și probleme de sănătate pe care le mai ai și s-ar putea să fie nevoie de 10 ore în cazul tău. Nu știu. Fiecare își cunoaște sănătatea și constituția fizică și nevoile fizice în privința aceasta, dar ok, stabilești, pe aici aș vrea să fiu. Dincolo de asta, intru în zona lenei. Și atunci, dacă știi asta, îți propui, unul din obiective este să nu dormi mai mult decât 8 ore sau 9 ore sau cât stabilim fiecare. Și în felul ăsta poți să te evaluezi. Alte exemple, relația cu Dumnezeu. Voi avea grijă, un obiectiv ar putea fi să citesc din Biblie și să mă rog în fiecare zi din concediu. Sau, cum să zic, să-mi propun în fiecare zi și dacă nu-mi iese într-o zi să continui să reiau obiceiul a doua zi. Să citesc din Biblie și să mă rog. Să citesc alte cărți creștine. Este un obiectiv bun, nu? Pentru vară. Cum ar fi să mai suplimentez un pic dieta spirituală citind și alte cărți creștine bune? Relația cu frații din biserică. Voi vrea să mă întâlnesc cu ei chiar și în perioada verii, chiar și duminica. Și așa cum am dat îndemn și duminica trecută, vrem ca în vara aceasta să avem grijă unii de alții. Chiar dacă mai plecăm, dar să nu uităm, când suntem acasă, să ne întâlnim unii cu alții. Când suntem plecați, să ne gândim unii la alții, să ne rugăm unii pentru alții. Un alt obiectiv ar fi, cum ar fi? Bun, suntem plecați, dar hai să ne rugăm pentru biserica noastră. Uite, duminică, uite, astăzi ei se întâlnesc, noi suntem plecați, hai să ne rugăm pentru ei. Poate vei merge la o altă biserică în duminica în care nu poți să fii aici. S-ar putea să fie un alt obiectiv, sau poate vei avea un timp special, un timp consistent de părtășie cu Dumnezeu, cu familia ta acolo unde ești, plecat. Și cu copiii. Ok, ne vom juca cu ei, vom face diverse activități, unii dintre noi trebuie să ne punem asta în agenda. Dacă nu își pun ei în agenda lucrurile astea și trag de noi, dar ar fi bine să vină și de la noi, inițiativa nu doar de la ei. Vom avea grijă să-și facă temele de vacanță, un alt obiectiv. Vom citi cu ei din Biblie și ne vom ruga cu ei, un obiectiv important în vara aceasta. Doar câteva exemple, la fiecare domeniu de responsabilitate stabilim care ar fi cele mai importante lucruri
pe care trebuie să le facem în vara aceasta și inclusiv în concediu. Chiar dacă variază un pic în concediu lucrurile. Dar nu uităm de voia lui Dumnezeu în fiecare domeniu de responsabilitate. Nu uităm că în concediu mergem cu soțul, cu soția noastră, cu copiii noștri și în primul rând față de ei trebuie să facem voia lui Dumnezeu. Apoi planifică timpul în funcție de obiective. Aici noi românii avem de lucrat. Ne place să fim spontani. Și ne place să nu promitem nimic, că ne angajăm la ceva și oricând apare altceva, spunem, da, fac asta dacă nu apare altceva. Planifică timpul în funcție de obiective. Ok, astea sunt obiectivele mele? La fiecare domeniu de responsabilitate îmi planific timpul. Ok, când voi citi cu copiii din Biblie? Trebuie să am acolo undeva în agenda. Când voi avea un timp mai special cu soțul sau cu soția mea? Îmi planific acolo, dacă nu vine de la sine. Când voi merge la biserică în cursul săptămânii? Uite, sunt 2 întâlniri săptămâna asta sau una. La care voi merge? Îmi pun acolo. De la începutul săptămânii îmi planific săptămâna. În așa fel încât să fiu credincios Domnului în fiecare domeniu de responsabilitate. Să fac voia Lui nu doar în anumite domenii, ci în toate domeniile pe care Dumnezeu ni le-a încredințat. Apoi evită distragerile. Sună telefonul chiar când vrei și tu să faci o lecție biblică cu copiii. Intră niște mesaje. Sau intră mesaje pe telefoanele copiilor, chiar atunci. Și telefonul este aproape și ei vor imediat să-l ia. Cum ar fi ca atunci când faci ceva important, un timp spiritual cu copiii, cu familia, să punem telefoanele deoparte, poate în altă cameră și să nu le lăsăm să ne distragă atenția. Atât de ușor să dăm importanță lucruri care nu sunt urgente. Sună telefonul și ce? Poate să aștepte. Facem un lucru important acum. Și dacă nu îl facem cum trebuie, irosim ocazia de a investi spiritual în copiii noștri. Sau când ne întâlnim cu cineva, nu știu, când te întâlnești cu cineva, e o întâlnire și sună telefonul și zici, scuze, vreau să răspund la asta, dar dă o senzație că persoana respectivă nu e prea importantă pentru tine, că tu ești prea ocupat și ai așa de multe lucruri de făcut. Hai să lăsăm la o parte distragerile și să ne concentrăm pe oamenii pe care îi avem în față și pe care Dumnezeu vrea să-i slujim cât mai bine în timpul respectiv. Timpul este scurt, timpul este limitat. Suntem la masă împreună cu familia. Profităm la maxim de timpul acela, să avem o conversație cât de cât despre lucruri cât de cât folositoare. Ne propunem asta și dăm la o parte conversațiile banale. Bun, poate începem cu ele, dar nu ne oprim acolo. Ideea este să evităm distragerile sau lucrurile care ne împiedică să profităm la maxim de timpul acela limitat pe care îl avem. Și apoi ultimul lucru, evaluează-te zilnic și săptămânal. E bine să avem așa un plan, dar suntem conștienți că nu ne iese de fiecare dată. Dar la sfârșitul fiecare zile ne putem evalua, pentru că dacă ți-ai propus niște lucruri, poți să evaluezi niște lucruri. Dacă nu ți-ai propus nimic, n-ai ce să evaluezi la sfârșit. Iei ce ți s-a oferit. Dar dacă tu ți-ai făcut un plan și ai încercat să te ții de plan și la sfârșitul zilei zici, uite, astea mi-au reușit, astea nu prea. Ce pot să fac ca mâine să fac lucrurile acestea pe care nu le-am făcut astăzi? Ce pot să fac ca săptămâna viitoare să fac mai bine lucrurile acestea pe care nu le-am făcut bine săptămâna trecută? Evaluează-te zilnic și săptămânal și fă împreună cu soțul, cu soția ta. Chiar cu copiii. Avem nevoie uneori și de părerea lor. Unul din textele biblice care m-au urmărit toată viața și care continuă să mă urmărească și să mă cerceteze și să mă încurajeze în același timp este pilda talanților. Matei 25, unde Mântuitorul, Domnul Iisus, spune această pildă despre omul care a plecat într-o călătorie, într-o altă țară și spune că și-a încredințat toată averea robilor săi. Unuia spune că i-a dat 5 talanți, altuia doar 2, altuia 1. Și un talent pe vremea aceea însemna foarte mulți bani. Adică foarte mulți bani. Un talent însemna pe undeva, să zicem, vreo 150.000 de euro. Dacă aveai 5 talanți, însemna vreo 800.000 de euro. Deci nu vorbea de mărunțiși aici, vorbea de foarte, foarte mulți bani, lucruri foarte valoroase pentru stăpânul lui. Cel care a primit 5 talanți spune că s-a dus imediat, i-a pus, i-a investit și a mai câștigat cu ei 5. La fel a făcut și cel cu 2 talanți. Spune că cel care a primit un talent n-a făcut nimic
cu talentul respectiv, l-a îngropat și i l-a dat la fel stăpânului atunci când stăpânul i-a cerut socoteală. Și apoi Hristos, Dumnezeu, îi răsplătește pe cei credincioși, le spune: bine, rob bun și credincios, ai fost credincios în puține lucruri, te voi pune peste multe lucruri, intră în bucuria stăpânului tău. Și robului care, cu un singur talent și care n-a făcut nimic cu el, îi spune rob, viclean și leneș. Eu când aud cuvântul acela leneș, vă spun sincer că mă simt cercetat. Pentru că asta este înclinația naturală a firii mele pământești, a firii mele păcătoase, înclinația spre lene, spre a lăsa timpul să treacă pe lângă mine, spre a nu fructifica fiecare ocazie pe care o am. Trăiesc ca și când aș fi aici pentru totdeauna și aveam milioane de ani de trăit pe pământul acesta și nu am în mine această grabă, această dorință de a folosi timpul. Și acolo spune rob, viclean și leneș. Asta ne motivează să fim administratori buni ai talanților noștri, ai responsabilităților pe care Dumnezeu ne le-a încredințat în viața aceasta, la unii mai mulți, la alții mai puțini, ai resurselor pe care Dumnezeu ne le-a dat, la unii mai mulți, la alții mai puține. Dumnezeu ne cheamă să folosim ceea ce El ne-a dat. Responsabilitățile pe care le-a dat, timpul pe care le-a dat, banii pe care ne-a dat, să-i folosim ca să facem voia Lui în fiecare domeniu de responsabilitate. În felul acesta vom arăta, vom dovedi că suntem copiii lui Dumnezeu. Robul ăsta, viclean și leneș, spune că a fost trimis în iad, a fost trimis în locul de întuneric. Prin viața lui și prin modul în care s-a raportat la ceea ce a primit de la stăpânul, a arătat că nu este credincios. Modul în care noi ne folosim timpul, faptul că tratăm cu seriozitate această resursă pe care Dumnezeu ne-a dat-o, aceste oportunități, aceste relații pe care Dumnezeu ne le-a dat, le tratăm cu responsabilitate, cu seriozitate, arătăm în felul acesta că suntem copiii lui Dumnezeu, arătăm în felul acesta că am fost transferați din veacul cel vechi în veacul cel nou. Dacă există această dorință crescând în noi de a fi cât mai credincioși Domnului, de a face voia Lui cât mai bine în viețile noastre, nu va fi perfect. Dar vrem să fie cât mai bine. Și când nu va fi perfect, să ne întoarcem la Hristos și să vorbim cu El despre eșecurile noastre, despre modul prost sau neînțelept în care ne-am folosit resursele. Dumnezeu să ne ajute să avem o vară frumoasă. Amin? O vară odihnitoare, dar și o vară rodnică din punct de vedere spiritual. Să fructificăm timpul pe care îl vom avea într-un mod care să-i placă lui Dumnezeu. Tot timpul să ne gândim la fața stăpânului nostru și să spunem: cum i-ar plăcea Domnului să trăiesc astăzi? Cum i-ar plăcea Domnului să trăiesc săptămâna asta? Cum i-ar plăcea Domnului să petrec concediul acesta? Vreau ca fața Lui să fie înaintea ochilor mei în fiecare moment. Vreau să fiu pe placul Lui în tot ceea ce fac astăzi. În fiecare moment din viața mea vreau să am perspectiva fața Lui înaintea mea, vreau să am perspectiva războiului spiritual în care sunt, vreau să am perspectiva cuvântului lui Dumnezeu înaintea ochilor mei și să fiu credincios cu ceea ce Dumnezeu mi-a încredințat. Haideți să fim încurajați, să ne lăsăm încurajați și provocați, cercetați de aceste cuvinte. Sunt cuvintele lui Dumnezeu, nu sunt ale mele. Nu vă spun din ale mele, v-am spus din ale Domnului. Și haideți să le luăm cu seriozitate. Eu, când vă spun vouă lucrul ăsta, eu vreau să aud aceste cuvinte. Eu am nevoie de aceste cuvinte. Eu am nevoie să mă înarmez cu aceste cuvinte, cu aceste adevăruri, înainte de a intra în vara aceasta și a ajunge în concediu. Am nevoie de această perspectivă. Haideți să ne rugăm ca Dumnezeu să ne ajute pe toți să trăim în lumina adevărului Lui, în lumina cuvântului și să avem o vară frumoasă și o vară rodnică din toate punctele de vedere. Haideți să ne rugăm.